Salutare toată lumea, Salutare toată lumea, sunt Roghimetrie și astăzi o să vă arăt cum să aveți skin în Minecraft. Stați în browserul vostru și stați puțin și scrieți pe el Minecraft Skins. Dacă nu vreți să scrieți, vă las link-ul în descriere. Dați pe browse, Minecraft Skin Browse. Asta. Nu știu ce tot mi-apare. Așa, o să vă apare asta. O să așteptați, desigur. Hai să mă duc banii cam aici. Așa. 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 Așteptăm. După că vedeți, se încarcă și o să vă arate asta. După cum vedeți, avem multe skin, avem și Darbear, și Aligrace, avem și Pigman, și Slender sau nu știu ce. Eu o să-mi aleg pe ăsta. Și nu dați click pe el, țineți așa click-ul, nu dați click pe el. După cum vedeți, o să vă apare un nume, Snipex01. Snipex01, așa, ieșiți în Chrome, pur și simplu. Vă duceți la Minecraft. Minecraft. Aici. Așteptăm. Acum așteptăm. Până ce o să se deschidă. Până ce o să se deschidă Minecraft, o să pun puțin pauză. După ce se deschide Minecraft-ul, revenim. Și am revenit. Așa. Dați la Browser, dați aici și scrieți numele. Sniper X01. X01. Și aici puneți o parolă. Login. Dăm pe ce versiune vrem, dăm play, ce versiune vreți. Ce versiune vreți, o să merg pe 1.8. O să așteptăm iarăși. Să așteptăm. Mai mult videoclipul ăsta e cu așteptat. Scuze pentru suflarea de microfon, dar are ceva în el care tot suflă și nu știu de ce. Gata, așa, după cum vedeți, se încarcă Minecraft 1.8. Așteptăm. Așteptăm. Așa, dăm pe el. Dăm pe un server de vest dacă aveți, desigur.
După cum vedeți, aveți skin-ul, uitați-vă. Aveți skin-ul, am puțin lag de la Vandicam. E foarte tare skin-ul. Îmi place skin-ul ăsta, l-am avut și eu. Cum ne registrăm, dar nu o să putem, cum mai am un cont deja cu ăsta. Vedeți, nu mai putem că avem un cont deja cu ăsta și cam asta a fost totul. Vedem data viitoare. Oare pe buzon mergem? Nu știu. Register. Bloc. Uite că merge. O să joc cu ăsta. Așa. Am dus spawn. Da, o să joc cu ăsta. Pe Sniper X, bla bla bla. Așa, să jucăm pe asta. Da, așa. Cam asta a fost totul. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!